Salutare lume și mă regăsit la primul meu episod de pe acest canal și din această serie de Minecraft. Serii de Minecraft vor fi, stați să mă prezint, numele meu este Magic Gamer, sunt alături de Wizard Weapon, salută și tu. Salutare! Da, și ne-am gândit să facem o serie împreună de survival, nu? Da. Și o serie, eu o să joc o serie de parkour și serverul este unul destul de ușor făcut. Canalul meu se va baza pe Eurotrack, single player și poate multiplayer, Minecraft, survival și multiplayer și o să mai fac o serie de MTA pe un server, o să găsesc un server și canalul lui Wizard îl aveți în descriere și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și share și mulțumesc că ați fost alături de mine în acest episod. Bye bye!